Dacă noi nu numai că nu iubim pe cei ce ne fac rău, nu numai că nu binecuvântăm pe cei ce ne bleastă, nu numai că nu dăm cu împrumutul aceea de la care trebuie să ne gândim să luăm înapoi, dar căutăm să ne răzbunăm. Ce păcat că suntem în timpul răzbunării, în grădina Maicii Domnului, ne cam răzbunăm. O, Doamne! Atunci, spune Sfântul Cleopa, dacă ne răzbunăm, nu mai suntem fiii lui Dumnezeu. Ce sentință adevărată! Ar trebui să o punem peste tot, în inimă, în viață. Când mă răzbun, nu mai sunt fiul lui Dumnezeu.